dar-lea fiată și-n Miminduiescu, cum s-a dar-lea fiată Sfântii Iisusescu. Dar-lea fiată și-ată pirușeană, cum s-a dar-lea fiată Sfântii Veniheamă, cum s-a dar-lea fiată și-ată pirușeană, cum s-a dar-lea fiată Sfântii Veniheamă. Dar-lea fiată pirușeana mea-o, cum s-a dar-lea fiată veastă Sfântia-o, cum s-a dar-lea fiată pirușeana mea-o, cum s-a dar-lea fiată veastă Sfântia-o. Ina, ina, Gione, noi doi snălomo, ina, ina, Gione, căruna-snă băgăm-o. Ina, ina, Gione, noi doi snălomo, ina, ina, Gione, căruna-snă băgăm-o. Doamnelor și domnilor, aș vrea să le mulțumesc foarte mult. Ei sunt, în ordine, Elena, Gheorghe, Gică Coadă și formația Steaua Divreari, care înseamnă... Asta care... Incredibil, a pronunțat foarte bine! Care înseamnă Steaua Dragostei. Au cântat în armânește și vă mulțumesc foarte mult. Ce ați spus la refren? Ina, ina, Gione, așa, vino, vino, iubitule. Aha, e un duet? Da, e un duet. Am e o poveste frumoasă de dragoste. Ca și emisiunea, din dragoste. Mulțumesc foarte mult!